Bună și bine v-am regăsit la un episod. Eu sunt Muntean Robert și astăzi ne vom juca Piggy și Hide and Seek. Prima dată o să începem cu Piggy și o să jucăm doar câteva meciuri. Adică cred că joc doar două. Adică ăsta și încă unul. Pentru că vreau să vă arăt și cum e Hide and Seek și să vă spun câteva ascunzători destul de bune din părerea mea, pentru că le folosesc aproape de fiecare dată. Și cred că vine, nu. Cine este? Este Bear, da. Și vine pe mine. Încercăm să plecăm de lângă el. Da. Nu este deschis, așa că trebuie să mergem pe sus. Și scăpăm așa, poc. Se văd că el campează partea aceea și nu prea putem să ieșim. Dar nu e nicio problemă că mergem până afară. Vedem ce e aici. Ciocanul. Luăm tot ce se poate. Așa, mergem pe aici. Campează. Nu putem prea face nimic dacă campează. Mergem pe aici. Nu mai ținem spawn atât de da. Atunci mergem prin gaura asta. Ieșim pe aici. Da, e tot acolo, nu avem ce să facem. Deci mergem în sus. Pe aici. Și vedem ce-i. Poc. Ne-am dus tot așa jos, dar nu este bine că campează și n-avem ce face. Și nu prea găsesc codul. Mergem pe acolo. Și mergem jos, că aici e codul clar. Așa, dar nu putem. Perfect. Poc. Și ajungem undeva pe aici. Așa. Căutăm cheia move. Nu știm unde este. Are unde îi? Pierdut, n-am mai avem ce facem, că nu găsim cheia move. Sau unde este cheia galbenă măcar.
Nu, am pierdut. Vom reveni când ne băgăm în al doilea meci. Am revenit cu al doilea meci să vedem ce credeți că vom fi. Al doilea, cred că eu voi fi Piggy. Încercăm să vedem. Mi-aș dori să fiu Piggy, adică nu e așa de greu. Dar nici ușor nu este, pentru că trebuie să fug după toți. Și din câte vedeți, suntem doar 5. Nu mai jucăm pe mapa lui Granny. Aspera, jucăm la metro. Să vedem dacă ei vor. Da, metro. Sau hai să dăm la station. Mai votează cineva cu mine? Nu. Metro. Și acum să vedem ce facem la metro. Hai să dăm pe player. Nu, hai la bot. Lăsăm doar un bot. Este, nu, player. Ui. Este bine că nu este cel care stă și campează. Eu sunt mulțumit. Un iepuraș care vrea un cartof, da, un morcov. Clar. Cred că episodul viitor ne jucăm hide and seek, care va apărea pe la vreo 6 sau 7. Și o să ne jucăm și cu un abonat. Sau un prieten de-a meu. Și mergem. Mapa aceasta nu știu deloc. Că nu știu unde cheile, nu știu ce trebuie să fac. Că nu este cea mai faină. Oh, uite o cheie. Uite una verde. De unde trebuie să o bag? Fix să dau de aici. Și m-a omorât. Da. De fapt, nu revin când ne băgăm pe hide and seek. Și am revenit când se alege și mapa. O să văd câteva. Deci, aici o ascunzătoare foarte bună zic eu. De cele mai bune, da? Și să vedem dacă nu sunt eu. Sunt curios. Cine este? Voi ce era să fiu eu? Este de super work. Ia, deci o să vă arăt acum ascunzătoarea, da? Deci ne spawnăm. Îi lăsăm să iasă toți. Nu cred. Deci nu trebuie să picați. În niciun caz. Chiar este foarte greșit dacă picați. Și o să vă mai arăt o ascunzătoare, dar prima dată vreau să vă arăt pe asta, pentru că eu zic că e cea mai OP. Așa. Mergem. Nu neapărat să faceți ce am făcut eu acum, pentru că va fi ceva urât. Deci, săriți pe copac, ajungeți în vârf aici, mergeți încet și vă ascundeți aici. Știe cineva ascultătoarea. Da, cred că a picat. Da, asta este ascunzătoarea. Să vedem unde se zice prima dată aici. Poate o să știe, pentru că dacă e expert, știe, dacă nu știe. Dar skin-ul acesta, nu știu cât, 300 de credite, cred că știe. Nu, nici el nu știe, vedeți? Și după aia când plecați de aici, faceți așa, săriți înapoi, va trebui să săriți puțin. Vedeți, era să pică. Săriți și vă băgați aici. Și nu o să știe niciodată că sunteți. Bine, nu prea bănuiești. Acum vreau să mergem în altă ascunzătoare. Încet, logic. Poc.
Ne dăm pe aici, așa, pe lângă să nu ne vadă. Ne băgăm într-o fiș. Ușor. Sărim asta. Nu uităm unde-i. Că-mi vine încoace. Așa, mergem ușor. Să nu ne observe. Alegeți voi unde să vă ascundeți din prima. Eu, din câte știu, cea mai bună ascunzătoare este cea unde v-am arătat-o prima. Dar vă arăt și pe a doua, cea mai bună, să zicem, dar cam o știe multă lume aia e. Să nu vină încoa. Nu, ne-am omorât. Stai că vă arătă imediat. Da, aici în copac. Vă ascundeți undeva pe aici, sus, în vârf, logic. Uite, mai sunt doi aici, în vârf, cred. Da. Și unul sus pe o chestie, nu. Cam acesta a fost și acest episod. Noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!